lei, c'è l'uscio rotto. Oggi non ce ne sono dormiti o una mia samare. Nici nu știu cum a curat somnul. Ai făcut focul? L-am făcut. Dar de gătit, ai gătit? Am gătit. Masa e pusă, vă așteaptă. Dar rochile noastre le-ai călcat? Da, pe toate le-am călcat. Trebuia să speli cearșafurile și fețele de masă. Le-am spălat. Lăsați-o, fetele. Să mergem la vedere. Plimbarea m-a cam rost. Atâta muncă, atâta flori. Mergem. Cumva să-i fie urât, nespălat de ăstea și să adoarmă din nou. Că cine ziceți? Că n-o să fim noi gata de masă, aruncă-te și alege vazărea ca pentru mâine. Da, bine. O să termine prea repede. Mai întâi, să răspundem vazărea în cenușă. Uite așa! Și acum, poftește, alege-o! De ce faceți asta? Într-o zi au răsunat trâmbițele trainice. Nimeni n-a știut că razele soarelui, răsfrângându-se la lama trâmbițelor, bucurau cu nedespușite presmiții inima cenușăresei și se adunau în colțul de lângă vatră, prefăcând cenușa în pulbere de aur. Postite toate fetele harnice și frumoase, pentru ca fiul său să-și aleagă dintre ele dimineață. Înțelepul în loc să fii bucuroasă, în loc să fii mândră că surorile tale vor dănțui la serbarea crăiască și să le ajut să fie cât mai frumoase, nu-i loc, că sunt ele frumoase și fără pădoare. Tu stai ca de piatră. Aș vrea. Îi spune odată ce ai vrut. Aș vrea să merg și eu la serbare. Cum? Ce-ai Rogi ca lumea mea, încălțată de acum niciodată și bani de petrecere, nu-i loc să-mi fire. Că aș putea să stăm într-o Cătește-le întâi pe surorile tale și o să mai vedem noi. Cât de bine se pricepe vitrinia să aprindă speranța în inima părăzii sale. Gătindu-și surorile vitrege, cenușăreasa se tot gândea la vorba aceea în doi peri, alinându-și de ea așteptările. O să mai vedem noi. Cele două fete se admirau într-una în oglindă, fără a-și da seama că ceea ce le încânta erau podoavele care, departe de a le înfrumuseța, le scotea și mai mult la iveală urățenia. Urâte n-ar fi fost ele, dar le sluțeau răutatea și fandoseala. Veni și mama lor să le admire și le puse să zâmbească, să stea cu o mână ridicată și pe urmă cu amândouă mâinile ridicate și le puse să privească că sunt gene și drept în față, mă rog, în toate tipurile în care aveau să apară la serbare. Frumusețele, părinte! Nu știu care din voi o să fie aleasa creșorului, fiindcă amândouă sunteți la fel de frumoase. Ia să văd cum o să tănțuiți. Parcă nici n-ați atinge pământul. Voi simt că nu tineresc.
Și tu, tu ce mai stai? Ați spus că... Ce-am spus nimic. Nu vrei să râdă lumea de cine? Și să ne faci de rușine pe noi? Tu nu mai la ea se gândește. Dar nu-ți dai seama că după serbare o să fim ostenite? Cine o să ne ajute la destrăcat? Cine o să ne pregătească baia? Și serbarea ține 3 zile. În fiecare zi trebuie să fim proaspete, ca și cum n-am fi dăți, ca și cum n-am fi petrecut. Gândești că asta-i șagă? Așa că după cum vezi, te așteaptă treabă de scurt. Mamițico, a venit prezora! De că sunt tare ostenită. Mi se pare că aud vorbe de alintare. Ori de când s-a stins măicuța mea, nu a alintat nimeni. Mă țin boală și nu mă vezi. În boală nu țin decât pusul. Iar nu vorbesc, fusul. Ca de atâtea și atâtea ceasuri de singurătate și de tristețe. Când lucrez, nu sunt tristă. Știu asta. Totuși, acum te-am auzit suspinând. Cunosc și pricina. Pregătește-te de serbare, prietena mea. Să mă pregătesc de serbare? N-am nici rochie, nici conduri. N-am nici rochie, nici conduri? Priviște acolo pe lanță. Ce-mi văd ochii? O rochie țesută din aur și argint și condurii ăștia minunați. Nu mi se... Sunt ale tale. E cu neputință. De când ești prietenă cu noi, uneltele tale, n-ai aflat că totul e cu putință? Grăbește-te, creșonul stă singur la o fereastră și te așteaptă. Nu sunt trist, fetice. Dar inima îmi spune că cea care trebuie să-mi fie soție nu sunt trist. Au venit atâtea fete frumoase. Într-adevăr, au venit multe. Și mai toate sunt pe rânduri frumoase. Dar oare nu ai învățat tu că trebuie să ți-am doar care trece? Uneori prea multă înțelepciune strică. Vorbești ca un bătrân și nu dai ascultare tinereții. Iartă-mă, învățător al meu. Dar trebuie să-ți spun că te înșel. Dau ascultare bătrâneții și vorbesc ca un tânăr care știe că viața nu înseamnă numai petrecere. N-am călătorit împreună prin țară și nu ai povățuit să fiu culoarea minte la chipul în care feciorii și aleg soțiile? E adevărat, dar cu creiasă moare altceva de făcut decât să cânte și să se preme. O asemenea creiasă nu-mi preme. Am vrut să te încerc. Atâtea chipuri frumoase citești puțin în ochi ca să-ți dai seama că ceea ce rânduiesc ele e o trăsură aurită și tot petrece ca asta. Privește, sfetnice! Auzi! Așa mi-am închipuit-o citindu-l vasul pe fiasul. Lumea se întreabă ce nu crăișorul tânzuiește pe străina care
mi-a venit adineaurii. Pe noi nici nu ne bagă în seamă. Da, nu vă pierdeți cu cheia frumoasă. Se pare pe aici. Cine ești? De ce nu vrei să-mi spui? Sunt o fată, ca toate fetele. Până la urmă tot am sat. Asta nu te-am putut. Nu înțeleg. Sunt bogată, ca toate fetele. Tu? Ești bogată? Mâinile tale mărturisesc de vânderea cu toate uneltele gospodănești. Iar ochii tăi n-au cunoscut nici ora străvezie a minciunii, nici strălucirea unică a lumii tăi. Tu ai bogățiile pe care nu i-au bogați. Deși nu îți ochii dau și alții. Câteva ceasuri. De ce ai tăcut? Ce s-a întâmplat acum câteva ceasuri? O fată ședea singură și plângea. Auzea cântecul acesta, așa cum uneori în ser de primăvară auzi cântând florile. Să nu spui că florile nu cântă. Florile sunt păsări care nu știu unde să zboare. Ce să fac, sfetnice? Povățuiește-mă! Am pornit să petrec acasă pe aleasa mea. Numai în felul acesta puteam să aflu cine este. Dar să vezi ce s-a întâmplat. Când am ajuns lângă o livadă, fata m-a rugat să ierb un măr. Numai câteva clipe am stat cu spatele la ea. Întorcându-mă, n-am mai văzut-o. N-ai poftit-o la servare de alt? N-am mai apucat să o poftez. Cine știe unde fi acum și ce-o fi făcut? N-ai de gând să încetezi odată cu cântecul ăsta? L-am învățat de la voi. Știam că vă place. Să taci! N-am spus eu că numai la dânsa se gândește. Da. Cum pot fi veselă când vezi că surorile tale îmi smâhnite? Lăsați-o, taci! Nu se din cap străinace. Crâișorul numai la ea se uita. Numai cu ea dânsuia. Pe noi nici nu ne-a băgat în seamă. Nu vă necăjiți frumusețele mele, nu. N-aduce anul ce aduce ceasul. Tu! Cenușăreasu! Da. Scoală de acolo și ajută-ne la îmbrăcat. După ce au plecat surorile vitrege, împreună cu mama lor, cenușăreasa a găsit pe laviță altă rochie și alți pălărie. Îmbrăcându-se, s-a uitat în oglindă și aproape că nu s-a recunoscut. Fusul se afla la locul său. Și nimeni n-ar fi spus că nu-i un fus ca toate fusele. Prieten, dacă nu-mi spui nimic, rămân acasă. Nu merg nicăieri. Alt prieten în afară de tine n-am. Cum așa? Nu ți-am spus fiecare prieten în fiecare zi de viața? Nici nu sunt vrednică să port o rochie ca asta. Ascultați ce zice, ascultați ce zice. Cine crezi tu că ne-a învățat să facem asemenea lucruri? De unde să știu? Tu ne-ai învățat. Și acum nu mai să dorim. Serbarea e doi și crăișorul nu-și mai găsește loc. Nu-mi găseam locul așteptându-te, oasele cu suflet. Totul mi se pare urât și pustiu. Când aici e atâta lume și atâtea fete frumoase,
Privește de pildă pe acelea două. Niște fandosite. De ce vorbești așa? Știu ce vorbesc și încă spre blând. Sunt două surori împreună cu mama lor. Pentru ele trudește o biată fată urâtă, care ei se spune cenușăreasa. Ai auzit de ea? Da. Adică nu. Nici n-aveai de unde să auzi. Nu iese niciodată din casă. Și că e cam bâlbâită. Bâlbâită? Așa se spune. Pocită rău. Pocită? Da, sărmana fată. Dar de unde ai auzit toate astea? Chiar de la mama Emilie. Știam care trei fete și ieri am întrebat unde a treia. Poate te-a mințit? De la asta nu m-am gândit. Ce-ar fi? Să recunoscută? Să mergem într-o zi să o vedem. Nu, nu, asta nu se poate. De ce nu se poate? Simt că ești o fată bună. Aș vrea să o ajutăm într-un fel. N-aș fi crezut niciodată că ai auzit de cenușăreasă și că te gândești la ea. E o ființă chinuită. Este de ajuns să te gândești că pe lume există o singură ființă chinuită, asuprită, pentru ca soarele să nu se mai pară atât de strălucitor și nici florile atât de frumoase, nu-i așa? Da, așa este. Dar nu mi-aș fi putut închipui că un fiu de crai... De ce nu vorbești mai departe? Știu la ce te gândești. Dar vezi tu, tatăl meu nu s-a născut în palate. A ajuns crai datorită vitejiei sale și a dragostei pentru țara asta, în slujba căreia și-a pus vitejia. E drept, asemenea lucruri se întâmplă tot mai rar și îți înțeleg nedumerirea. Să nu te superi. Aș putea să mă super pe tine. Să știi însă că în seara asta am să aflu cine ești. Mi s-a făcut sete. Așteaptă-mă puțin aici și am să-ți aduc să bei ceva ce n-ai băut niciodată. O să zic că iar a dispărut. Da, iar. Când m-am întors cu bocalul, nu mai era. E, trebuie să născocim ceva. Nu știu încă ce, dar o să găsim. Ce-i la ea mai deosebit? Totul e deosebit. Dar am băgat de seama că am picior atât de mic cum n-am mai văzut. Nu înțeleg de ce se ascunde. De ce nu vrea să spună cine este? Înțelege că nu merit cinstea asta. Să dansuiesc cu el odată, de două ori, asta se poate. Dar să-i fiu soție, pricepi, fuzule? Nu pricep. După cum nu pricep, de ce nu vrei să-ți pui condurii pe care ți i-am pregătit? Pentru că sunt prea frumoși. Ar însemna să stârnesc răutatea tuturor fetelor. Acum e prea târziu să te gândești la asta, fiindcă ai și făcut. Dar vina nu o poartă condurii tăi, ci inimile lor. Nu știu ce să fac. Azi este ultima zi a serii. Și adevărul adevărat, fusule, e că tare vreau să mai văd odată. Pentru ultima dată. Pentru ultima dată. Știa și crăișorul că se putea să nu mai vadă de frumoasă necunoscută. Și de aceea foarte s-a bucurat când bătrânul sfetnic a izbucit în cele din urmă să născocească un vitreșor. În timpul petrecerii, scările s-au uns cu smoală. Când, după cum era de așteptat, cenușăreasa a fugit pe scări, condurul stâng rămase lipit de crea. Iar frăișorul știa că, în afară de ea, nimeni nu plecase încă de la petrecere. Nu o voi lua de mireasă decât pe aceea căreia îi se va potrivi acest condur. Mult a mai umblat frăișorul, tot dând condurul să fie încercat de către fetele care tresăreau de speranță încercându-l, pentru ca îndată să vadă cu definire că nu li se potrivește. Mult a mai umblat. Și iată că într-o bună zi a ajuns și la casa cenușăresei. Știind că n-a dânțuit cu cele două fete și fiind încredințat că cenușăreasa n-avea cum să fie frumoasa necunoscută,
nici n-a vrut să se oprească. Dar cine credeți că l-aștepta în mijlocul drumului? Mama Titrega Cerușăresi. Bine-ai venit, Crăișorule! Bine-ai venit! Descargă și poftește în casă! Fetele mele știu să fac o dulceață! Cum nu se mai afla? Și-au căuit! Îi caut spere? Nu fi cumva lunia din frumusețele mele! Se plângeau că pierduseră cât un condur când se întorceau de la serbarea crăiască. Nu cred că e condurul lor, dar să încercăm. Veniți aici, Veniți! Bine-ai venit, creișorile! Bine-ai venit, creișorile! Știați că v-ați pierdut deci un condor? Da! Era de aur? De aur! Ca acesta! Da. Atunci, încercați-l! Întâi eu! O să creadă creișorul că vă sfătiți! Încearcă-l întâi tu! Hai să mergem în odaia cealaltă! Da. Pricina degetului mare tare. Nu, și mai aștepți. Când ai să fii crăiasă, dai să mai umbli pe jos. Da, dai că mă doare. Proastu. Nici uneia nu i s-a potrivit condurul. Crăișorul se pregătea de plecare. Cine cântă? Sluga noastră. Nu-i cumva Cerușăreasa? Ba, ea este. Câte fete am întâlnit, toate au încercat condurul. De ce nu l-a încercat și Cerușăreasa? Mai ales că felul acesta a luat și prilejul să cunosc. Chemă-te aici! Nu se poate, Crăișorule. E din care apără de mătare. Să vină, totuși. Cerușăreasa! Cerușăreasa! Da? Intră! Hai, intră! De ce ai rămas lângă ușă? De ce stai cu frunte pe care? Eu de mult vreau să tu nu-i vrednică de cinste de asta, creșor. Uite contorul acesta. Încearcă. Nu mi se potrivește. Totuși încearcă. Vedeți, nu mi se potrivește. Spui că nu ți se potrivește și totuși... Ia să-ți văd chipul. Creșorule, nu sunt eu. Cine nu ești tu? Frumoasa mea necunoscută. Crăișorule, te înșeli, nu eu. Ba da, nu te poți ascunde. Tu ești frumoasa necunoscută de la serbare. Vreau să văd cum ai trăit până acum. Unde-i vatra de la cenușa căreia ți se trage în mine? E o greșeală, Crăișorule. E cu adevărat o greșeală. Dar greșeală nu. De atâtea ori am vrut să văd pe toată asta. Și-am tot anumit. Dar n-am știut. Dă-mi mâna, Cenușăreasă, frumoasa mea, Cenușăreasă.